Hei, bună și bine ați revenit la un nou episod în cadrul podcastului nostru. Eu sunt Caciuc Rebecca și fac parte din colectivul clasei 11B, iar totodată ocup postul de vicepreședinte în cadrul Consiliului Elevilor. Astăzi îl avem alături de noi pe Justin Grigoraș, fost absolvent al profilului Mate Info din cadrul liceului nostru. Justin, vreau să-ți mulțumim pe această cale că ai acceptat invitația noastră și faci parte din acest proiect care sperăm noi să continue cât de mult se poate. Mulțumesc frumos pentru invitație. Mi se pare foarte interesant că ați început să faceți un astfel de proiect, un podcast. Nu s-a mai făcut. Și mă simt onorat să fiu aici, să vă ajut cum pot să vă ghidez mai departe. Mulțumim tare mult! Pentru început, spune-mi cum este să te întorci în liceul tău, în locul de unde a început, practic, baza viitorului tău. E un sentiment foarte frumos, pentru că reîntorcându-mă văd câte s-au schimbat, văd cât a evoluat liceul, văd cum ați evoluat voi ca și generații față de noi. E un sentiment plăcut și nostalgic totodată, așa, știi? Da. Vreau să-mi spui o amintire plăcută, neplăcută, nu contează, o amintire din anii tăi de liceu, din dulcii ani de liceu. Dacă ar fi să aleg, nu știu, ar fi foarte multe amintiri. Noi am fost o clasă noi am fost o clasă destul de unită, dar și foarte... Nu cea mai cumicioară clasă dintre toate. Nu știu, să-ți spun amintire cu câțiva profesori, nu știu, de multe ori făceam gălăgie, mai veneau profesori la noi, ne dădeau teste, noi nu învățasem. Avem și amintiri frumoase, nu știu, toate întâlnirile, orele pe care le făceam afară, primăvara, era foarte frumos. Mă bucur, și acum se continuă și această tradiție cu testele în momentul în care se face gălăgie și orele în aer liber, în curtea... Făceam și pe terenul de sport, aveam un campionat de fotbal. Da, este Cupa Eminescu. Îți aduce aminte cu drag de vreun profesor sau de mai mulți? Și dacă da, de cine? De ce? De toți mă aduc aminte cu drag, numai că două doamne profesori mi-au rămas întipărite în minte și cred că o să-mi rămână mult. Doamna Cristina Șerban și cu doamna Anca Gorban. Adică, nu știu, cred că ele au ajutat la formarea mea. Adică nu cred, sunt sigur. Ele m-au format până acum. Tu ești student la medicină veterinară în Iași. Da. Cum ai ajuns să alegi drumul ăsta? Ce te-a influențat? Te-a influențat ceva în timpul anilor de liceu? Toată chestia cu medicina veterinară a început de când am fost eu mic, adică nu pot să spun că în liceu m-am hotărât. În liceu mi s-a confirmat că asta trebuie să fac. Datorită doamnelor profesori Cristina și Anca Gorban, deoarece mereu m-au îndemnat să fac ceea ce simt și să merg acolo unde mă duce sufletul. Acum nu mă văd făcând altceva decât medicină veterinară. Înainte, înainte mai aveam alte opțiuni, dar în liceu, prin 11, 12 m-am hotărât exact acolo. Am înțeles. Și au existat poate, nu știu, activități extrașcolare care te-au îndrumat sau te-au ajutat cu a alege un drum? Legat de medicină veterinară, nu știu să spun dacă au fost, nu cred, dar am avut foarte multe activități. Am avut activități de ecologizare, de împădurire, de, nu știu, acte de caritate am mai făcut. Adică au fost foarte multe și am fost implicat în majoritatea. Consider că liceul nostru, mai ales profilul pe care l-ai urmat tu, ți-a oferit o bază destul de solidă pentru a continua, de a merge la facultate și de a-ți forma acest viitor strălucit pe care fiecare dintre noi ne-l dorim? Da, pentru că dacă nu eram la profilul de matematică informatică, nu știu cât de bine mă descurcam. Eu fac acum comparații și cu colegii mei care vin de pe alte profile. Da. Mate Info pe mine m-a ajutat foarte mult la facultate, deoarece am avut și chimie și fizică la început și mi-a fost mult mai ușor față de restul. Se spune că matematica te face să gândești mult mai ușor și mult mai logic în orice situație, așa că... Asta e adevărat și pot să spun că mi s-a aplicat de foarte multe ori. Adică eu sunt genul de om care învață foarte logic, nu pot să învăț mecanic și asta mă ajută să rețin mai multe. Foarte frumos.
Și pe cealaltă parte, pe partea personală, cum te-a ajutat liceul să te dezvolți, nu doar ca elev? Când am intrat la liceu, adică toți când intrăm la liceu suntem niște copii. Da. Pe parcursul liceului avem senzația că ne maturizăm, deși oricum o facem. Dar în momentul în care te izbezi de facultate și vezi cum este acolo viața, îți dai seama că și la liceu ai fost un copil. Acum, liceul m-a ajutat foarte mult să mă formez în ceea ce sunt astăzi. Am văzut experiențe noi, am întâlnit profesori buni, am întâlnit colegi buni care am păstrat legătura. Și nu știu, dar făcând acum o comparație, îmi dau seama că și la liceu tot copil am fost. Probabil suntem copii mai mult decât Da, exact. ne gândim fiecare dintre noi. Spune-mi, ca și activități de voluntariat, ai participat, poate în cadrul liceului? Da, am fost. Nu mai știu exact să-ți spun locurile, dar ți-am spus și mi se pare că voluntariatul a fost și la chestia cu împădurirea. Am fost undeva la Pătrăuți și am făcut o activitate. Deci, au existat aceste posibilități de a face voluntariat și acum 3 ani, 6 ani. 6 ani de când am... Da. Au existat, dar și plus de asta noi ca și clasă ne mai mobilizam, mai făceam pachetele, mai dădeam la copii nevoia și la bătrâni. Adică nu știu dacă a fost neapărat la nivel de clasă sau la nivel de liceu, dar din ce știu la nivel de liceu, dacă mă știu. Foarte frumos. Da. Acum, tu din prezent, cum ai reușit să găsești un echilibru între în a-ți construi un viitor cu medicina și viața personală? Nu știu, după mine dacă nu găsești acest echilibru, te pierzi la un moment dat. Trebuie să distingi locul de muncă de viața personală. Adică când vii acasă, lași toate problemele. Nu știu, pe mine m-a ajutat foarte mult. Eu am fost o persoană foarte extrovertită și mereu am știut cum să gestionez situațiile, dar consider că atunci când suntem la job sau la muncă, ne focusăm pe acel lucru, dar când suntem, nu știu, afară sau suntem plecați undeva, încercăm să lăsăm toate problemele deoparte. Foarte bine. Ai ajuns la facultate. Cum s-a schimbat perspectiva ta asupra liceului în momentul în care ai ajuns acolo? În afară de faptul că ai realizat că ai fost un copil. Da, nu știu, eu când am ajuns la facultate m-a izbit așa un val foarte puternic care se numește viață mai mult. Acolo m-a izbit viața pentru că acolo, nu știu, locuiesc singur. Ai fost și departe de casă? Da, Iașiul nu e chiar așa departe, dar... nu ești în casa părinților. Așa e. Trebuie să înveți să conviețuiești cu restul, să ai grijă de tine singur, acolo, nu știu, cred că acolo la facultate îți începe de fapt viața ta de adult. Te desparți de adolescență și intri în perioada ta de adult. Viziunea mea despre liceu s-a schimbat puțin, pot să spun, pentru că am văzut că nu mai pot să mai fac aceleași lucruri. Eu acolo am plecat cu minte de liceu și făceam ce mă tăia capul până într-un punct în care am văzut că stai așa că nu prea e ok. La liceu e mult mai ok, din punctul ăsta de vedere, dar și la facultate, nu știu, mie îmi place să merg la facultate. Eu mă duc cu drag, nu există. Foarte frumos. Asta înseamnă că ți-ai găsit chiar locul de suflet. Păi acolo simt că sunt acasă. Da. Și dacă ar fi să rezum, liceul, toți cei 4 ani de liceu, într-un singur cuvânt, care ar fi acel cuvânt? Nu știu, dacă aș spune o experiență, dacă aș spune, nu știu, nu am cuvinte de rău, am mai cuvinte bune, dar nu știu să spun acum, nu știu, frumusețe, distracție, o experiență minunată, nu știu. Dar în principal cred că ar fi 2 cuvinte, sau 3 chiar, armonie, distracție și frumusețe. Foarte frumos. Îți mulțumim foarte mult, Efin. Sper că cei care se uită la noi au reușit să învețe ceva din spusele tale. Și încă o întrebare foarte scurtă. E atât de rea Mateinfo, pe cum se spune? Nu e așa rea Mateinfo, adică dacă ești consecvent și silitor, nu e. Și de asta ne legăm la fel de viața personală și
Pentru că aici, practic, e locul vostru de muncă acum. Da. Voi veniți, vă detașați de orice înseamnă exterior, vă focusați, că nu stați foarte mult, 4-6 ore, adică e ok. Da. Și când ieșiți, vă vedeți de ale voastre, dar cât sunteți la liceu, eu vă sfătuiesc să vă dați interesul, să vă implicați cât mai mult în orice activitate, chit că e legată de liceu sau extrașcolară, dar implicați-vă, munciți și o să ajungeți departe toți. Foarte frumos, îți mulțumim. Acesta a fost al 3-lea episod. Ne bucurăm dacă le priviți în continuare, vor urma și mai multe și asta a fost pentru astăzi. Mulțumim! Vă mulțumesc!